Bună ziua! Astăzi facem prăjituri cu mere la cuptor. Avem nevoie de 2 ouă cu un praf de sare, 150 de grame de zahăr cu 2 plicuri de zahăr vanilat, 100 de ml de ulei, 100 de ml de iaurt, aproximativ 450 de grame de făină, vedem cât intră, și praf de copt, 12 grame de praf de copt. Pentru umplutură avem nevoie de 3 mere, 50 de grame de zahăr. Începem cu umplutura. Aluatul îl facem după ce facem umplutura, ca să se răcească. Curățăm și radem merele. Peste merele rase punem 50 de grame de zahăr și punem crăticioara pe foc și lăsăm să fiarbă 7 minute, să se înmoaie bine și mărul și să scadă sucul pe care îl lasă. Cât timp fierb merele, continuăm cu aluatul. Batem ouăle cu sarea, apoi punem zahărul vanilat, zahărul, amestecăm bine, punem și iaurtul, după ce s-a topit zahărul, punem uleiul. Aceste prăjituri se fac foarte ușor, pe bază de iaurt cu un aluat fraged și vor fi foarte gustoase. Punem și făina și praful de copt și le dăm prin sită. Și punem făină până obținem un aluat potrivit, nici prea moale, nici prea tare. Am avut 450 de grame de făină. Dacă e nevoie, o să mai punem. Contează mult cât este de mare oul. Nu este strict să nu depășim cantitatea menționată în rețetă niciodată. Contează și cât este de uscată făina. Trebuie să punem ca să obținem un aluat cu care să putem lucra. Cam așa este aluatul, am mai pus o lingură. Cam așa îl lăsăm. Mai punem puțin și pe masă când întindem foaia. Împărțim aluatul în două să lucrăm mai ușor. Așa arată merele. După ce a scăzut tot lichidul, le dăm deoparte, le răsturnăm și le lăsăm să se răcească, să putem lucra cu ele. Dacă ne place scorțișoara, putem pune și scorțișoară. După ce se răcesc bine merele, facem prăjiturile. Modelăm. După ce s-au răcit merele, să putem lucra, întindem o foaie de aluat cu diametru de 30 de centimetri.
Am un cerc cu diametru de 10 cm și tăiem. Cam așa sunt de groase. Aluatul care rămâne îl adunăm din nou și îl întindem din nou. Nu aruncăm nimic. După ce le-am decupat, pe jumătate punem mărul, o linguriță de măr, și pe cealaltă jumătate facem un motel. Și apoi acoperim. Eu am așa o formă, este foarte utilă, este veche, dar este foarte bună. Dacă nu avem, am pregătit și tava și le punem pe tavă cu hârtie de copt. Dacă nu avem așa o formă, facem cu cuțitul pentru tăiat pizza. Și iese la fel de frumos. Așa. Așa este cu forma, așa este cu cuțitul pentru pizza. Este foarte frumos și așa și așa. Așa le facem pe toate. Apoi întindem și cea de-a doua bucată și facem la fel. Le-am modelat pe toate. Acum le dau cu puțină smântână lichidă să prindă o culoare frumoasă, aproximativ 100 de ml de frișcă lichidă. Dacă doriți, puteți să le dați cu ou. Am pus și cuptorul la preîncălzit. La 180 de grade le vom coace 25 de minute, 30, în funcție de cum se rumenesc. La cuptor. Așa arată. Prăjiturile s-au copt. Le dăm cu zahăr pudră acum cât sunt fierbinți și le lăsăm să se răcească, pentru că sunt foarte fragede și se rup. S-au răcit prăjiturelele. Așa sunt bine coapte. Sunt moi de la aluatul Fraged. Este un aluat deosebit de bun. Acest aluat cu iaurt și cu praf de copt. Foarte, foarte ușor de făcut și foarte, foarte gustoase. Se mențin moi 2-3 zile fără probleme dacă mai rămân. Încercați această rețetă, este grozav de bună, aromată, parfumată, poftă bună!